Vă salut! Libertățile pe care așa numita democrație liberală ne le promite astăzi sunt false libertăți pentru majoritatea. Ele sunt adevărate libertăți pentru vârful piramidei sociale, pentru o clasă de privilegiați. Noi avem libertatea să ne dăm demisia, libertatea să ne întrunim, libertatea să alegem un președinte sau, un partid, însă acestea vin și cu o altă latură. De exemplu, alegerea unui job este influențată de manipularea la care noi suntem supuși prin numărul de reclame și prin ideologia visului american, care este esența capitalismului. Cumva ni se promite în subsidiar că dacă ne vom supune și vom urma ordinele care ne vin pe ierarhia de comandă, noi vom avea numai de câștigat și vom ajunge bogați. Din păcate, așteptarea, expectanța asta unei fericiri care nu mai vine, ne face pe mulți să cădem într-un soi din ăsta de letargie, într-un soi de oboseală, într-un soi de mini-depresie. Numai asta creează depresie. Și, din păcate, atunci când suntem bombardați cu această mentalitate a visului american, noi proiectăm expectanțele astea asupra partenerului. Ne așteptăm ca el să ne facă o viață ca în filme, ca în povești. Ne așteptăm ca dragostea noastră să fie ca în povești. Poate că nu există așa ceva, că de asta se spune că există o lună de miere, dragostea ține o lună. Uneori poate să țină o jumătate de an, uneori poate să țină câțiva ani, dar realitatea este că dragostea nu e atât de poetică pe întreaga durată a cuplului. Trebuie să ne obișnuim și cu treaba asta. Încă un lucru care ne influențează alegerile noastre de zi cu zi este publicitatea, advertising, commercials, reclamele. Suntem bombardați zilnic cu astfel de reclame și cei mai mulți dintre noi nu ne permitem să cumpărăm astfel de lucruri cărora li se face reclamă. Cei mai bogați își permit așa ceva sau stau departe de reclame. Însă dacă mintea noastră e ceas de ceas, oră de oră, minut de minut, bombardată cu astfel de reclame, desigur că ne va face foarte buni clienți, ne face să cumpărăm, însă ajustată cu mentalitatea visului american, în cele din urmă ne va produce o stare de lehamite, de insatisfacție în viața de cuplu și în viața de familie. Nu ne mai place de partener sau parteneră, nu ne mai place de casa noastră, nu ne mai place mașina, nu ne mai plac copiii noștri, vrem altă familie, vrem altă mașină, vrem altă casă, vrem mereu, mai mult. Asta îi îmbogățește pe cei bogați deja, dar desigur că nouă ne creează un sentiment de neputință, de dezamăgire și de pierdere a interesului pentru viața de familie. În următoarele videouri o să spun despre cum ne putem feri de așa ceva și ce e bine să facem. Desigur, vă dați seama că, din ce am spus până aici, cel mai important este să ne ferim de reclame, să ne ferim de prieteni care ne creează cumva disconfort cu avuția lor, cu bogăția lor, cu vacanțele lor, să ne ferim de emisiunile, de reality show-urile de la TV, în care tot felul de femei ușoare sau, de bărbați mai mult sau mai puțin dubioși și arată puterea și avuția lor, care de multe ori e și ea falsă, dar ne creează în felul ăsta un sentiment de nimicnicie. Astea sunt elemente toxice ale vieții contemporane care se regăsesc după aceea în viața de familie. O zi faină vă doresc!